Bine ați venit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii iulie, perioada cuprinsă între 20 până pe 26 iulie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, ca de fiecare dată vă readuc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc de suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care nu scăpați niciuna dintre lecturile mele și vă arătați sprijinul și susținerea prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor voastre de apreciere și fiecărui gând bun care vine din partea voastră. Așa că mii de mulțumiri tuturor. Cei care poate sunteți noi aici pe canal, vă urez și vouă bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Zise toate acestea, haideți să vedem care este energia voastră în această nouă săptămână și avem o lună în Scorpion. O lună în Scorpion, poate că unii dintre voi chiar aveți în harta voastră astrală o lună în Scorpion, dar indiferent cum, e valabil atât pentru cei care au, cât și pentru cei care nu au. Energia contează cel mai mult. În cazul vostru, dragilor, această lună în Scorpion îmi vorbește de o transformare prin care posibil deja să fi început să treceți. Așa că trebuie să aveți încredere că dincolo de emoțiile voastre foarte intense se află o versiune mai puternică, mai înțeleaptă a voastră. E posibil ca în această perioadă să se producă schimbări profunde, mai ales pe plan emoțional. Să treceți printr-o etapă care să vă schimbe felul de a iubi, de a simți, de a privi viața. Și chiar dacă această etapă este foarte intensă, să știți că această transformare, această schimbare are un scop precis. E posibil ca anumite relații care pot avea o puternică încărcătură karmică. O persoană care poate a apărut în viața voastră pentru a te ajuta să înveți o lecție importantă sau pentru a încheia un capitol care și-a împlinit rostul. Este foarte important în această perioadă să vă ascultați intuiția, dar desigur să vă păstrați mintea limpede, pentru că intuiția voastră poate fi foarte puternică în această săptămână, dar să încercați de asemenea să nu lăsați emoțiile să preia controlul. De asemenea, pasiunea poate fi fabuloasă în această perioadă. Încercați să nu se transforme în obsesie, în gelozie sau în nevoia asta de a controla, pentru că asta vă poate întuneca judecata, felul în care voi vedeți lucrurile. Este o perioadă iarăși tare bună ca voi să vindecați anumite tipare care vedeți că nu vă mai fac bine. Mai ales dacă, nu știu, observați că se repetă aceleași situații sau aceleași reacții. Este o săptămână intensă în care aveți posibilitatea să alegeți un alt mod de a merge mai departe. Poate că, într-adevăr, intuiția, lăsați-o să vă ghideze, dar întotdeauna verificați și faptele. Pentru că cele mai bune alegeri cumva se nasc atunci când inima, mintea lucrează împreună. Și chiar dacă acum poate părea dificil, să știți că fiecare lecție învățată vă apropie pe voi de o înțelegere mult mai profundă a propriei voastre persoane și poate chiar a celor din jurul vostru.
Încercați să evitați în această săptămână să luați decizii din teamă, din gelozie, din vinovăție sau din obsesie. Pentru că la un moment dat toate aceste decizii pe care le luați în stările pe care le-am enumerat vă pot crea suferință și chiar vă pot prelungi lecțiile pe care le aveți de învățat. Așa că încercați să vă păstrați calmul, ascultați-vă intuiția și aveți încredere în acest proces și cu siguranță veți găsi acel drum către lumină, acel drum către a ieși din aceste situații, să spunem așa. În această carte, și aici chiar vreau să exemplific, după cum bine vedem, avem un fluture. Acest fluture, ca să ajungă atât de frumos și să ne încânte cu culorile, cu aspectul său, el trece prin niște transformări care nu sunt ușoare și nu sunt lipsite de riscuri. Așa trebuie să fiți și voi. Ca să puteți străluci și să puteți ajunge în această fază finală. Haideți să vedem acum ce ne spune tarotul, ce vine pentru voi, dragilor din Fecioară, în săptămâna 20-26 iulie. Atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Și avem un paj de spade, un 6 de cupe, un 2 de spade, soarele și surpriza. Interesant. Pentru cei singuri aici văd ceva frumos. Ia să și clarificăm. Clarificăm, te rog, pajul de spade pentru dragii mei din Fecioară, săptămâna 20-26. Clarificăm. Clarificăm 6 de cupe, te rog. Clarificăm 2 de spade, te rog. Clarificăm soarele. Clarificăm soarele, te rog. Și clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem. Pe plan profesional avem aici pajul de spade. Un paj de spade. Nu știu dacă aveți legătură cu zodiile de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Aici avem și Săgetător, de asemenea. Dragilor, se pare că sunteți foarte entuziaști în această nouă săptămână de iulie. Sunteți foarte entuziaști, foarte curioși. De ce? Pentru că ați văzut că lucrați bine, poate într-o anumită echipă, ați încercat de fiecare dată poate să aplanați tot felul de conflicte pe la locul de muncă cu șefii, cu colegii, cu colaboratorii, cu asociații și ați găsit mereu acea modalitate echilibrată în care ați putut poate să îmbinați mai multe activități și ați obținut chiar rezultate bune și asta probabil că v-a stârnit acest entuziasm, această inițiativă vis-a-vis de ceva nou. Da? Se pare că sunteți gata să vă implicați într-o nouă provocare. Ce vreau eu să spun aici? Pentru că e un detaliu important, e un amănunt de fapt legat de detalii. Fiți atenți totuși și la detalii, mai
vă implicați în ceva cu totul și cu totul nou. Este bine știut, în general, chiar și luna nouă în zodia Scorpion te îndeamnă să sapi un pic mai adânc, să nu te mulțumești cu ce vezi la suprafață. Apare într-adevăr foarte mult entuziasm, apare curiozitate, apare o provocare, apare dorința de a iniția ceva, arată o energie doritoare să exploreze, să învețe, dar în același timp pajul de spade, să știți că ne vorbește și de o lipsă de maturitate și de destul de multă impulsivitate. Așa că totuși uitați-vă și la litera mică atunci când este cazul și uitați-vă, luați în calcul și detaliile. Pentru că ele chiar pot face diferența și, în general, să căutați informații. O bună informație face toți banii, ca să zic așa. Pe partea financiară avem un 6 de cupe. Dragilor, voi ați făcut ceva împreună cu alte persoane. Nu știu dacă au fost din familie, mă rog, cu alte energii. Acest 3 de monede îmi vorbește de ideea de a avea un posibil câștig dintr-o muncă făcută la comun. Nu știu, voi așteptați poate un anumit profit din ceva, că e bonus, că e, cum am mai spus, o mică sumă de bani, dar din ceva în care n-ați fost singuri. A existat o colaborare. E vorba de ceva din trecutul îndepărtat. Mare atenție! Nu e trecutul recent. 6 de cupe nu ne vorbește de trecutul recent. Ne vorbește de un posibil câștig sau sprijin financiar care are legătură cu trecutul îndepărtat. Orică ați investit voi niște bani în ceva acum mulți ani, e un beneficiu care ajunge la voi. E un beneficiu. Sau voi, în prisma unor lucruri care s-au făcut în trecutul îndepărtat, știți acum cam ce decizie să luați referitor la o situație financiară sau la o anumită sumă de bani. Dacă vorbim de partea asta sentimentală, pentru cei care sunteți într-o pereche, avem aici împărăteasa zodia Taur și un 3 de cupe. Interesant aici. Și un 2 de spade, ambele duc la 2-ul de spade. Dragilor, foarte interesantă energia voastră de cuplu. De ce? Pentru că avem acest 3 de cupe, avem împărăteasa care vine cu iubire, cu afecțiune, cu de toate, ca să zic așa. Voi ați petrecut timp frumos împreună, dar totuși aici se evită o discuție importantă. E ca și cum unul dintre voi primește multă afecțiune, însă ori nu e pregătită să se deschidă, cineva ezită să facă, să facă următorul pas, poate, către un angajament serios, poate. Mai există un aspect aici pe care îl observ eu. E posibil ca un anumit personaj din zona voastră apropiată, și aici mare atenție, nu mă refer la neapărat la domne mă înșală, nu. E posibil ca o energie, că e mama soacră, că e socru, că e fratele, că e cumnata, că e sora, că e... La asta mă refer. Cineva sau poate chiar un prietenă foarte apropiat de nucleul vostru relațional
E posibil să se fi implicat cumva. Acum, cum am mai spus, nu neapărat într-un sens amoros. Ar putea să fie și asta, pentru că totuși există iubire. Există iubire între voi, doar că doiul ăsta de spade, nu știu, îmi vorbește de doi oameni care se plac, dar unul dintre ei ezită să facă următorul pas. Da? E o relație care aparent la suprafață este ok, însă de desubt există ceva nerezolvat. Nu știu, ca să rezum și să trag o concluzie, aș spune că în plan sentimental cei în cuplu există sentiment, există potențial de creștere, însă în același timp unul dintre voi pare să evite o alegere, o conversație importantă, nu este neapărat o energie de lipsă de iubire, da? Ci mai degrabă una de ezitare. De ce? Pentru că uneori, tocmai când lucrurile parcă încep să evolueze, apare teama poate de a face următorul pas. Este un ușor blocaj aici. Și blocajul ăsta vine tocmai din dificultatea de a lua o decizie sau de a vedea o situație la modul cel mai clar. E posibil ca la unul dintre voi inima să fie pregătită să facă un pas important, dar parcă mintea, rațiunea, și nu mă miră tocmai la voi sunteți în general foarte raționali, mintea s-ar putea să pună un pic de frână și să se evite o discuție care chiar ar trebui la un moment dat purtată. Cei care sunteți singuri, voi dragilor, avem un soare frumos, optimism, ia să vedem de unde provine el, de la un 4 de spade și un 8 de monede. Dragilor, dragi, nu știu dacă voi ați traversat o perioadă nu tocmai bună, poate din punct de vedere al sănătății, sau v-ați simțit foarte lipsiți de energie. Am și un 8 de monede. Se pare că ați fost foarte concentrați pe ceva personal. Ori ceva personal, ori ceva profesional. Cumva relațiile voastre sau găsirea unei relații sau căutarea unei conexiuni la nivel sentimental nu a fost chiar prioritatea voastră principală cu ceva timp în urmă. Îmi cer scuze. Cert este că ați vrut mai întâi să vă puneți pe picioare înainte de a trece la treabă, ca să spunem așa, și ori ați investit în voi, în viitorul vostru, ori pur și simplu ați avut mai multă grijă de sănătatea voastră, ceea ce nu este rău deloc. 4 de spade, pe lângă partea cu sănătatea, ne vorbește de o odihnă emoțională, de faptul că ați folosit un timp de retragere în care să vă regăsiți, să analizați poate o relație anterioară, să vă pregătiți așa cum trebuie pentru o nouă relație. Avem soarele, zodia leu, poate vă spune sau nu ceva, dar per general așa, pentru voi cei singuri, vă simțiți mult mai bine cu voi înși vă, sunteți mult mai deschiși către relații noi și chiar aș spune că aveți șansa să întâlniți persoane sincere, persoane optimiste, persoane care să vă dea așa un vibe pozitiv, o energie pozitivă și chiar un rezultat vizibil în această perioadă. E ceva aici care vă aduce bucurie.
Surpriza săptămânii pentru voi, dragilor, o aduc îndrăgostiții, zodia Gemeni. Provine ceva iese dintr-un blocaj. Pentru că aici avem spânzuratul. O decizie care vreți, nu vreți, va trebui să o luați și care vă scoate dintr-un blocaj. Indiferent că acest blocaj l-ați, cum să spun eu, a fost ceva voit, da? Pentru că ați renunțat temporar la ceva, dar cumva apariția acestei decizii cu îndrăgostiții e o alegere pe care voi va trebui să o faceți vis-a-vis de o conexiune, de un parteneriat, de ceva. De asemenea, aici mai putem vorbi și de o posibilă împăcare după o perioadă de distanță, întâlnirea poate cu o persoană importantă, o decizie poate care schimbă direcția unei colaborări, unui parteneriat, unei relații, de ce nu, sau o alegere pe care va trebui să o faceți între două situații, două persoane sau două drumuri. Cert este că lucrurile încep să se miște după o perioadă în care lucrurile erau blocate, erau stagnante. Haideți să vedem acum și care e mesajul fazelor lunare pentru voi, dragilor din Fecioară. Tocmai de aceea apare această energie de transformare. Și avem o lună nouă în Capricorn, nu este rău. O lună nouă în Capricorn care te îndeamnă să te ridici și să faci un pas înainte. Este o energie, este un îndemn de fapt. Capricornul este o zodie de pământ, la fel ca și voi. Dacă mă întrebați pe mine, luna nouă, indiferent în ce zodie ar fi fost, dar o lună nouă înseamnă un moment în care lucrurile încep să evolueze, încep să se miște, să meargă înainte. Faptul că este în Capricorn vorbește foarte mult de stabilitate, în primul rând financiară, și mult pe partea asta de muncă, de bani, dar este nevoie și de efort un pic, da? Nu stagnăm și se pare că într-adevăr nu veți stagna, pentru că veți vrea, nu veți vrea, o alegere va trebui să o faceți, dar nu trebuie să vă lăsați. Știți cum e, te ridici de jos, de scuturi de praf și mergi înainte. Cam acesta ar fi mesajul. Nu vă lăsați doborâți de nimeni și de nimic. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar desigur până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.